Bună ziua, eu sunt Ștefania. Azi am primit vizita Ioanei de la Fundația Conservation Carpathia. Bună, Ștefania! Mulțumesc că m-ai primit și m-ai invitat la podcastul tău. Plăcerea a fost de partea mea. Aș dori să-mi răspunzi la câteva întrebări. Cu mare plăcere. Abia aștept să îți răspund. Ioana, care este proiectul pe care l-ai pregătit astăzi? Proiectul cu care am venit astăzi la voi la școală, cu mare bucurie, se numește Natura la clasă. Și este un proiect cu care noi călătorim de jur împrejurul munților Făgăraș, prin toate satele, pe la toate școlile. Iar proiectul constă într-un atelier interactiv, pentru că venim la copii și atunci ne place să ne și jucăm și să interacționăm cu copiii. Un atelier interactiv pe tema schimbărilor climatice, în care căutăm să înțelegem mai bine ce sunt aceste schimbări climatice, cum ne influențează viața și care sunt acele lucruri mici pe care fiecare dintre noi putem să le facem, să ajutăm natura să fie mai rezilientă în fața acestor schimbări. De asemenea, discutăm și despre acțiunile pe care le desfășoară Fundația Conservation Carpathia în sprijinul naturii și, bineînțeles, și despre scopul fundației, acela de a înființa un parc național în Munții Făgăraș, alături, bineînțeles, de comunitățile din jurul Munților Făgăraș. Dacă îmi permiți, am să spun că proiectul Natura la clasă include și un concurs cu premii care constau în tabere la centrul nostru de activități și explorarea naturii, Richita, care se află în județul Argeș, în satul Sătic. Așa că la finalul atelierelor invităm clasele de elevi să gândească și să implementeze un proiect care să aducă un beneficiu oamenilor din comunitatea în care ei trăiesc și, bineînțeles, și naturii. Premiem aceste proiecte pe care copiii le propun și, bineînțeles, că le și implementează împreună cu cadrele didactice, cu experiențe de învățare la centrul nostru de activități pe parcursul a 3 zile. Ce alte proiecte dedicate copiilor mai aveți? Pentru noi educația în general și în special educația copiilor este foarte importantă și în permanent desfășurăm proiecte dedicate copiilor și aș vrea cu precădere să îți povestesc despre un proiect la care cred că poți aplica și tu. Câți ani ai, Ștefania? Am 11 ani. Trebuie să mai aștepți 2 ani. Da. Pentru că proiectul acesta, care se numește Adoptă un colț de natură, se adresează copiilor cu vârsta peste 13 ani. Deci peste 2 ani poți să aplici și tu. Și cei care aplică la acest proiect, care este de fapt un concurs, trebuie să adopte un colț de natură. Acest colț de natură poate să fie o poiană, o pădure, un izvor, o blaștină sau un baraj de castor, că știu că aveți baraje de castor pe aici prin zonă, sau oricare alt colț de natură, sau poate chiar livada de pomi fructifere a bunicilor sau a părinților. Cine adoptă un colț de natură trebuie să-l și îngrijească pentru o anumită perioadă de timp, să-l promoveze inclusiv pe rețelele de socializare, să organizeze diferite activități, chiar pentru membrii ai comunității. De exemplu, pot organiza activități sportive, jocuri, activități artistice, ateliere, de ce nu? Orice fel de activitate care are ca scop să împrietenească pe oameni mai mult cu natura. Cele mai reușite 15 proiecte sunt premiate cu o excursie în Germania, excursie care se va desfășura la începutul lunii august. Trebuie să-ți spun că acest proiect este la al 3-lea an acum și a avut în fiecare an câte un câștigător de la voi din Recea. Și cred că ei îți pot spune și mai multe lucruri despre cât de distractivă și educativă poate să fie experiența unei excursii cu trenul într-o altă țară, într-un alt parc național, să vizitezi un alt loc, să cunoști o altfel de abordare în conservarea naturii și, bineînțeles, să-ți faci prieteni și să te distrezi. Încă se mai poate aplica la acest concurs până la 1 aprilie și cei care sunt curioși și doresc să aplice pot căuta pe site-ul nostru carpathia.org
articolul cu adoptă un curs de natură și acolo sunt toate detaliile pentru concurs și poate să fie descărcat formularul de concurs. Desigur că pe parcursul anului mai desfășurăm și alte proiecte. De exemplu, în zona de nord a Munților Făgăraș, unde ne și aflăm astăzi, avem bursele Carpatia. Pe partea de sud a Munților Făgăraș avem un proiect foarte interesant care se numește Junior Ranger. Este un proiect pe care ne dorim să-l extindem și pe partea de nord, unde copiii pot să învețe ce înseamnă o meserie în domeniul conservării naturii și în special meseria de ranger. Și bineînțeles că vor învăța foarte multe lucruri despre natură și își vor face noi prieteni și vor petrece foarte mult timp în natură. Că, uite, suntem norocoși că avem o natură atât de frumoasă și generoasă în zona noastră. Vă mulțumim că ați vizionat această emisiune de podcast și vă așteptăm cu drag și la altă.